Bună dimineața tuturor fraților întru Hristos! Fie ca pacea Domnului să coboară în casele voastre și să binecuvânteze familiile voastre și sufletele voastre să se întoarcă către Domnul dacă încă n-a făcut-o. Să o facă cât mai curând, pentru că timpul să scurge cu repeziciune și nu se știe ora, nu se știe ceasul, așa cum în Sodoma și Gomora nu s-a știut. A răsărit soarele dimineața și imediat a început potopul, a ieșit Lot din cetate. Dimineața, când soarele răsărea, iar după aceea Dumnezeu a făcut judecata sa asupra poporului desfrânat. Se spune că în timpul din urmă lumea va fi ca în Sodoma și Gomora. Lumea va fi ca dinaintea potopului, nepăsătoare, desfrânată, disperată în treburile gospodărești, în firea lumească, fără să se gândească că suntem trecători pe acest pământ, că am venit cu un bagaj în care n-am adus nimic și ne luăm același bagaj gol și părăsim acest teren care de fapt nu ne aparține nouă, ci lui Dumnezeu, pentru că El l-a creat cu cuvântul Lui, cu Duhul Lui și înțelepciune. Astăzi voi vorbi despre cei doi martori ai Apocalipsei, capitolului 11, și o fac nu pentru că este o dorință arzătoare a celor care au intrat pe canalul meu și mi-au tot scris, ci pentru că timpul în care trăim este timpul mărturiei, este timpul de a mărturisi pe Dumnezeu, este timpul de a fi soldați, de a fi copii ai luminii și de a ieși din întuneric, de a ieși la lumină, ca faptele noastre să lumineze înaintea celorlalți. Aceasta este judecata, că oamenii au primit lumină, iar cei care n-au primit-o și cei care o refuză au fost deja judecați. Lumina a venit în lume, a venit la poporul său și a fost respinsă. Primiți-o, dar astăzi, pentru că lumina s-a revărsat și printre neamuri. Și pentru că lumina vă dorește și vă iubește, așa cum voi sunteți, în neputințele voastre și luptându-vă cu păcatul, așa păcătoși, pentru că lumina a venit să vindece pe cei bolnavi, a venit să curețe pe cei neputincioși, a venit să lumineze pe cei împietriți și să-i dezmorțească. Nu pe cei sfinți, nu pe cei care trăiesc după lege și împlinesc legea. Degeaba vă puneți batice, dragi femei. M-ați criticat că nu-mi pun un batic în cap. Degeaba vă puneți batice și cugetul vostru este împietrit. Degeaba vă puneți batice și sunteți canibale, mâncătoare, mâncători de oameni, clevetitori, bârfitori. Puteți să vă puneți 10 batice în cap. Puteți să vă învăluiți, să vi se vadă numai ochii. Dacă sufletul vostru nu este curat, dacă sufletul vostru și cugetul vostru este plin de vicleșug, este plin de zgura clevetirii, a zânzaniei,
N-ați făcut nimic. Vă numiți o femeie cu batic în cap. Și atâta tot. Nu vă puteți numi o credincioasă. Adevărații credincioși ai lui Dumnezeu sunt cei care își dezgolesc sufletul. Sunt cei care dau roade. Roade demne de numele lui Dumnezeu. Dragoste. Întotdeauna când faceți un lucru, așezați-vă în partea cealaltă, în partea opusă. Când vorbiți de cineva, așezați-vă pe locul celui pe care îl vorbiți. Când ridicați piatra să dați în cineva, asigurați-vă că mâinile voastre nu sunt mânjite de noroi. Cine este fără de păcat astăzi? Cine are îndrăzneala să spună că el este fără de păcat? Ori dacă suntem păcătoși cu toții, de ce oare să ne mâncăm? Că nu doar pumnalul ucide, ci și vorba ucide. Așadar, voi vorbi despre cei doi martori ai Apocalipsei, capitolului 11. Și voi citi de la versetul 1. Apoi mi-au dat o trestie, asemenea unui toiac zicând: scoală-te și măsoară templul lui Dumnezeu și altarul și pe cei ce se închină în el. Înainte de toate, aș vrea să spun ce înseamnă a fi martor. Martor înseamnă o persoană care a asistat la o întâmplare, la un eveniment, a văzut sau a fost parte la o discuție. Acest martor relatează ceea ce a văzut, ceea ce a ascultat. Acest martor este împuternicit și chemat de cel pe care trebuie să-l reprezinte pentru a depune mărturie în favoarea lui. O mărturie adevărată, o mărturie la care a fost parte, a luat parte, a fost prezent. Voi reveni la capitolul 1. Ioan aude că trebuie să măsoare templul, să se ridice, îi se dă un ordin. Și închinătorii templului. Dumnezeu ne spune că templul, astăzi suntem noi. Duhul Sfânt locuiește în interiorul nostru. Bisericile suntem noi. A măsura templul înseamnă a număra, a face o socoteală, a conta pe închinătorii adevărați, pe cei care se închină în duh și adevăr, așa cum Dumnezeu ne-a poruncit să o facem. Altarul reprezintă închinarea adevărată. Jertfa pusă pe altar înseamnă o inimă smerită, un cuget curat, un suflet dezgolit în fața lui Dumnezeu. Iar curtea cea din afara a templului, scoată-o din socoteală și n-o măsura, pentru că a fost dată neamurilor care vor călca în picioare cetatea sfântă 42 de luni. Curtea cea din afara templului a fost dată neamurilor, adică celor păgâni,
celor care nu aduc o închinare corectă, celor care crezând într-un om, într-o instituție, se bazează pe doctrine, se bazează pe dogme, se bazează mai mult pe religie și mai puțin pe adevăr, mai puțin pe cuvântul lui Dumnezeu, care este viu. Atât cuvântul cât și Dumnezeu este viu. Și voi da putere celor 2 martori ai mei și vor proroci îmbrăcați în sac 1260 de zile. Cei 2 martori vor proroci în sac. Ce înseamnă vor proroci în sac? Înseamnă vor proroci așa cum Ioan Botezătorul, înainte mergătorul Domnului Iisus Hristos la prima venire a sa, a prorocit pocăința, întoarcerea de la lucrurile deșertăciunii, întoarcerea la lucrurile care vă mântuiesc, care ne mântuiesc, la credința într-un singur Dumnezeu. Ioan Botezătorul l-a făcut cunoscut în apa botezului pe Cel care este mielul lui Dumnezeu. Și a propovăduit ca lumea de atunci, care l-aștepta și care nu-l cunoștea și care nu l-a cunoscut, chiar dacă îl propovăduiau din Scripturi. Lumea de atunci care l-a pironit și care l-a condamnat. Ioan Botezătorul, acelei lumi, îi cerea întoarcerea de la căile sale, întoarcerea la credință, întoarcerea la drumul drept, drumul care să-i coordoneze și să-i ducă la adevăr. Și adevărul este unul singur, Iisus Hristos. Ori lumea, împietrită și oarbă, nu l-a cunoscut. Acești 2 martori vor proroci același lucru, întoarcerea de la căile deșertăciunii, desfrânării, de la idolatria, care astăzi bântuie pământul. Întoarcerea către lucrurile bune, unde astăzi omenirea, spun bine lui rău și răul lui bine. Și nu vreau să mă abat de la subiect și să dau atâtea exemple cu legalizarea căsătoriilor de același sex. Pentru că Dumnezeu ne-a făcut după chipul și asemănarea sa, bărbat și femeie. Și ne-a spus, mergeți și stăpâniți pământul, înmulțiți-vă și aveți părtășie cu mine. Ori Dumnezeu nu ne-a făcut bărbat, Adam cu Adam, ci a făcut Adam și Eva. Dar asta este un alt subiect pe care îl voi atinge într-un alt material, fără să jignesc pe nimeni și cu toată sinceritatea, urmărind doar cuvântul lui Dumnezeu și nimic altceva. Aceștia sunt cei 2 măslini și cele 2 sfeșnice care stau înaintea Domnului Pământului. Și dacă voiește cineva să-i vatăme, foc iese din gura lor și mistuiește pe vrăjmașii lor. Și dacă ar voi cineva să-i vatăme, acela trebuie să fie ucis. Aceștia au putere să închidă cerul, ca ploaia să nu plouă în zilele prorociei lor, și puterea au peste ape să le schimbe în sânge și să bată pământul cu orice fel de orgie, ori de câte ori vor voi. Iar când vor isprăvi cu mărturia lor, fiara care se ridică din adânc
va face război cu ei și îi va birui și îi va omorî. Și trupurile lor vor zăcea pe ulițele cetății celei mari, care se cheamă duhovnicește Sodoma și Egipt, unde a fost răstignit și Domnul lor. Acești doi martori, care sunt întemeietorii a două biserici, pentru că sunt cei doi sfeșnici și cei doi măslini. Sfeșnic înseamnă biserică, măslin înseamnă uns al Domnului, împuternicit al Domnului într-o anumită lucrare. Acești doi martori sunt doi unși, doi împuterniciți ai lui Dumnezeu în timpurile generației noastre, care vor veni în spiritul lui Ilie, așa cum Ioan Botezătorul a venit la prima venire. Ilie va veni din nou și știu asta din Maleahi de la capitolul 3, versetul 28. Va veni din nou și va îndrepta toate lucrurile. Va întoarce sufletul părinților către copii și copiilor către părinți. Va propovădui pocăința, va propovădui adevărul, va propovădui dreptatea, va acuza destrăbălarea, va acuza asuprirea omului de către om, va acuza idolatria, va acuza pe cei care vă conduc în groapă, pe cei care s-au făcut Dumnezei aici pe pământ. Și va descoperi că unul singur este Dumnezeu, Iisus Hristos. El este viu, un Dumnezeu viu și puternic, care va veni din nou și nimic nu va rămâne nepedepsit. Și va da fiecăruia după faptă și roadă. Puterea lor este dată de însuși Dumnezeu, pentru că ei trebuie să-și ducă la capăt lucrarea, ei trebuie să-și ducă acest minister care le-a fost încredințat. Este vorba despre Ilie, am spus, și este vorba despre Moise, întemeietorul. Deci este o biserică întemeiată pe lege și o biserică întemeiată pe har. Moise a primit cele 10 porunci pe munte și a format biserica pe lege din Vechiul Testament și este vorba de Noul Testament, biserica Noului Testament, unde Ioan Botezătorul, în spiritul lui Ilie, a făcut cunoscut pe cel care avea să dea harul noii biserici, pe cel care a stropit cu sângele său legământul Noului Testament, Iisus Hristos, Dumnezeu și om. După 3 ani și jumătate, fiara, care nu este altul decât Satana, care se va ridica și va fi probabil un mare conducător și un bun orator, va fi un tânăr, pentru că îl va imita întocmai pe Domnul Iisus Hristos. Se va ridica și va face război, îi va omorî. Deci are permisiunea de la Dumnezeu, îi se îngăduie să-i omoare. Și nu pentru că Satana ar fi mai puternic, ci pentru că Dumnezeu trebuie să-și arate slava sa prin învierea acestor doi martori a 3-a zi de la uciderea lor. Dumnezeu își arată gloria sa și slava sa pentru că este unic, care are dreptul asupra morții, care a călcat moartea la cruce. Este unicul care ține cheile vieții în mână. Și Dumnezeu îi va învia, pentru ca întreaga lume să vadă puterea lui Dumnezeu, adevăratul Dumnezeu cine este, Iisus Hristos. Lumea va fi atât de degradată, moral, încât vor sărbători această moarte.
a celor doi proroci. Pentru că probabil mințile lor vor fi atât de îndoctrinate prin anumite mijloace de îndoctrinare, încât vor crede cu adevărat că acei doi proroci au fost două persoane negative, care i-au chinuit. Probabil asupra lor se vor spune că toate urgiile și toate bolile și tot ce se va întâmpla negativ pe pământ vin din cauza acestor doi oameni, că vor fi doi oameni, evident, vor fi doi oameni pământeni ca și noi, în trupuri pământene. Ei pot fi astăzi printre noi, însă nu și-au început lucrarea și cât de curând o vor face, pentru că timpul este timpul sfârșitului. Și, după umila mea părere, trăim ultimii 10 ani ai istoriei omenirii. Acești ani vor fi ani de zbucium, ani de strâmtorare pentru neamuri, spune Domnul, ani de cernere, ani de seceriș. Locuitorii pământului se vor bucura de moartea lor și vor fi în veselie, își vor trimite daruri unul altuia, pentru că acești doi proroci au chinuit pe locuitorii de pe pământ. Pentru că acești doi proroci le-a arătat adevărul, nu le-a gâdilat urechile, cum astăzi mulți se dau proroșii gâdile urechile, că trăim bunăstare și că Domnul se va îndura de toți și îi va salva pe toți. În încheiere aș vrea să vă spun că acești doi martori ai Apocalipsei, capitolul 11, nu sunt alții decât cei doi lideri ai celor din capitolul 7 al Apocalipsei, și anume ai pecetluiților ultimei generații, cei care sunt încă pe pământ acum, care se găsesc răspândiți, Israelul răspândit în întreaga, semințiile lui Israel răspândite în întreaga lume, cele 12 seminții. În timpul stabilit, ei vor fi cei care vor vesti adevărata închinare în duh și adevăr, vor vesti adevărul pe care Domnul Iisus Hristos l-a descoperit, și anume adevărul este unul singur, că Dumnezeu este viu și că închinarea trebuie să fie efectuată în duh și adevăr unui Dumnezeu viu, nu unei pietre, nu unui lemn, nu unor tradiții provenite din învățăturile păgâne, al cultului morților, ci închinarea trebuie făcută celui viu, pentru că Dumnezeu este Dumnezeul vieții și închinarea trebuie să fie făcută așa cum Sfânta Scriptură, cuvântul lui Dumnezeu, ne învață și cum Dumnezeu dorește. Virginitatea celor 144.000 este metaforică și am tot ascultat diferite opinii că acești 144.000 sunt toți bărbați, feciori. Ei bine, nu, acești 144.000 sunt femei și bărbați. Și sunt cei care refuză să se prostitueze cu învățătura idolatrică, așa cum găsim scris în Osea, la capitolul 2, de la versetul 14 la 21. Aceștia sunt poporul lui Dumnezeu care s-a retras din învățăturile Babiloniei, s-a retras din tradiții păgâne menite să idolatrizeze cele două bestii și dragonul pe care îi găsim în Apocalipsă. Ei au numele mielului pe frunțile lor și se diferențiază de celălalt
grup care scrie în Apocalipsă să nu fie măsurat, care de fapt au închinare falsă, adoră învățăturile idolatrice și vor fi călcați în picioare în timpul celor 3 ani și jumătate de prigoană. În gura lor, spune Biblia, nu s-a găsit minciună și nu este vorba de minciună așa cum minciună obișnuită, pentru că sunt făcuți din carne și orice om păcătuiește și Dumnezeu nu se leagă de minciuna asta, ci minciună care practic deci este vorba de valorile vieții, este vorba despre o trăire după anumite valori, o trăire în seriozitate, o trăire care să dea roade, o trăire din care să se hrănească următorul. De aceea spune, îl urmează următorul pe miel. Deci mielul s-a jertfit pentru noi și de aceea și ceilalți care îl urmează se jertfesc pentru următorii. Își macină ego-ul lor și îl lasă deoparte și își pun toată silința și slujba lor în sprijinul celuilalt, celui de lângă ei. În Isaia, ca să fiu și mai concisă și mai precisă, în Isaia la capitolul 43, de la versetul 1, am să vă citesc ceea ce spune Dumnezeu, așa cum zice Domnul, ziditorul tău Iacove și creatorul tău Israele. Nu te teme, căci eu te-am răscumpărat și te-am chemat pe nume, al meu ești. Dacă tu vei trece prin ape, eu sunt cu tine și în valuri tu nu vei fi înnecat. Dacă vei trece prin foc, nu vei fi ars și flăcările nu te vor mistui. Aceasta este pecetea, oameni buni? Aici se leagă de pecetluirea celor 144.000 turmei mică, acea turmă mică de care ni se vorbește. Deci Dumnezeu îi va apăra. De vor trece prin ape, nu se vor înneca, de vor trece prin foc, nu vor fi arși și flăcările nu-i vor mistui. Eu sunt Domnul Dumnezeul tău, Sfântul lui Israel, Mântuitorul. Eu dau Egiptul preț de răscumpărare pentru tine, Etiopia și Saba în locul tău, fiindcă tu ești de preț în ochii mei și de cinste și te iubesc. Voi da neamurile în locul tău și popoarele în locul sufletului tău. Nu te teme, că eu sunt cu tine. De la răsărit voi aduce seminția ta și de la apus te voi strânge pe tine. Deci aici vedem că sămânța lui Israel este răspândită. Cele 12 seminții sunt răspândite în întreaga lume. Voi zice că tremează noapte, dă-mi și că tremează zi, nu-i opri. Aduceți pe fiii mei din ținuturi depărtate și pe fiicele mele de la marginile pământului, pe toți acei care poartă numele meu și pentru slava mea i-am creat, i-am zidit și i-am pregătit. Deci numele Domnului vor fi pe frunțile lor. Așa găsim scris în Apocalipsa, capitolul 7 și în Isaia, la capitolul 43, versetul 7, același lucru. Spune Dumnezeu să vină poporul cel orb, care are ochi, și cel surd, care are urechi. Neamurile, toate la oaltă să se adune și să se strângă popoarele, care dintre ele ne-au dat de știrea aceasta și ne-au făcut prorocii, să-și aducă martorii și să dovedească, să audă toți și să zică adevărat. Deci Dumnezeu cheamă neamurile care sunt oarbe, care au ochi și nu văd, care au urechi și nu aud. Oameni buni, ieșiți și căutați adevărul. Oameni buni, Dumnezeu spune să-și aducă și neamurile martorii, pentru că eu îmi aduc martorii mei să spună adevărat, pentru că martorii lui Dumnezeu spun adevărul pe care Dumnezeu l-a lăsat. Și anume, adevărul este unul singur. Iisus Hristos este viu. Iisus Hristos este Dumnezeu. Închinați-vă unui Dumnezeu viu. Iisus Hristos este singurul mijlocitor. Nu sfinții, nu Fecioara Maria, binecuvântați fie ei ca exemplu de urmat al credincioșiei și smereniei, dar singurul mijlocitor între om și Dumnezeu este Iisus Hristos, Fiul omului. Iisus Hristos, om
și Dumnezeu. Voi sunteți martorii mei, zice Domnul, și sluga pe care am ales-o ca să știți, să credeți și să pricepeți, că eu sunt. Înainte de mine n-a fost Dumnezeu și nici după mine nu va mai fi. Eu sunt Domnul și nu este izbăvitor afară de mine. Eu sunt cel ce am vestit, cel ce am izbăvit și cel ce am păzit. Am prezis și nu sunt străin la voi, voi sunteți martorii mei, zice Domnul. Eu sunt Dumnezeu din veșnicie și de aici încolo eu sunt. Nimeni nu poate să iasă de sub puterea mea și ceea ce fac eu, cine poate strica? Așadar, eu sunt este numele lui Dumnezeu. Eu sunt a fost prezentat Dumnezeu în rugul de foc. Eu sunt, a spus Domnul Iisus Hristos când a fost întrebat, ești tu Fiul lui Dumnezeu? Eu sunt, a spus Domnul Iisus Hristos. Deci Dumnezeu este unul singur. Iisus Hristos este Dumnezeu viu. Iisus Hristos este Dumnezeul Vechiului Testament, Dumnezeul Noului Testament. Este Dumnezeu care s-a făcut carne și care a putut să răscumpere păcatele noastre ale tuturor. Închinați-vă doar Lui, oameni buni. Mai am și alte oi, spune Domnul, care nu sunt din turma aceasta și pe ei o să-i strâng să fie o turmă și un păstor. Celelalte oi, evident că reprezintă neamurile și Dumnezeu are un plan de mântuire și pentru neamuri, pentru că Dumnezeu ne iubește pe toți în egală măsură. Singurul lucru pe care noi trebuie să-l facem este să-L acceptăm pe Domnul Iisus Hristos ca Mântuitor, ca Dumnezeu, ca Cel viu și doar Lui să ne închinăm în duh și adevăr. Lăsați idolatria și închinați-vă unui singur Dumnezeu. Așa să ne ajute bunul Dumnezeu, iar pentru toți care sunteți acum pe acest canal, spun Dumnezeu să vă binecuvânteze, Dumnezeu să vă lumineze mintea, Dumnezeu să vă dea pace în sufletele voastre și Dumnezeu să ne strângă cât mai curând să fim o turmă și un păstor. Amin.